Eram mai mică în liceu și toți spuneau work and travel, pleacă și călătorește. Ziceam că vreau și eu, am mers la universitate și atunci am aplicat și eu și uite că am ajuns acolo. Am mers în statul Alabama, în Orange Beach. Am lucrat ca custodian, adică persoană care are grijă de curățenia hotelului în afara acestuia. Foarte bine, adică emoții, nu știu, de neuitat. Am lucrat cu americani și cu mexicani. M-au ajutat foarte mult. Mi-au spus, m-au îndrumat. Vreau să merg încă o dată în state, deja sunt înscrisă și vreau să-mi plătesc singură cheltuielile. Planific să merg tot în aceeași regiune. Atâta timp cât suntem studenți, consider că trebuie să profităm de această ocazie.